poporului aici la Iași, în Moldova. Centru credinței ortodoxe. Ar trebui să vă bateți cu jandarmii ca să ajungem acolo. Nu se rețineți departe de ea. Mincinoșii, ereticii. Numele Domnului binecuvântate, acum și până-n veac. Masca purtată de vreme rece face rău. Masca deja este infectată. Ele trimit infectate ca să te îmbolnăvim. Da, se dorește înjumătățirea populației de pe glob. Ne-a spus-o clar, suntem mulți, consumăm. Testele sunt pozitive deja. Nu mai vă ce trebuie. Vă, domnule, de aici cu porcării. Du-te, domnule, plecați mincinoșilor. Presa are dreptul, presa are dreptul să... Mințiți cum respirați la media, să nu mă mințiți. Mascaradă. Deci situația este la fel cum a fost și înainte de timp au fost virus. Și nu am purtat niciodată mască. Nu e nimic adevărat. Mai ales că masca și îmbolnăvește. Mai treziți-vă, oameni buni, voi din presă, să-ți luați bani grei. Presa, luați bani grei. Dați-i afară! Dați-i afară că nu-s cu biserica, nu-s cu Dumnezeu, nu-s cu Hristos. Noi suntem cu Hristos, am venit pentru viața Maică Paraschiva să ne rugăm că suntem un popor creștin. Haideți cu bine. Faceți un păcat, v-ați la biserică, nu un păcat, mai bine mergeți liniștit acasă. Așa, foarte bine. Mergeți la casele dumneavoastră încercând să păstrați și rânduiala recomandată de medici în aceste zile, pentru că sănătatea noastră și a celor din jur este un dar atât de prețios. În acest an la pelerinaj sunt interdicții, au voie să intre la moaște doar cetățenii care au buletin de Iași. Motivul invocat de autorități este stoparea răspândirii pandemiei. Auzim cu grele în mulțime, așa au fost și puțin mai devreme, oameni nemulțumiți, așa cum vă ziceam, de toate aceste măsuri care au fost luate. Criminali! Criminali! Ai bulangiu, de ce mă țin? Deci nu sunt bulangiu, dar voi m-ați împins. Dar de ce mă împingi pe mine? Ok, vreau microfon. Nu-ți dau niciun microfon. Nu te-am împins. Ți-am spus ce mi-ați făcut. De aici. Microfonul mătii. Ok, să știi că noi v-am ajutat, da? Băi, m-ai ajutat pe măta. Pleacă-te aici. Bine, te rog frumos. Du-te, domnule, de aici și-a plecat pe numițele voastre de aici. Și voi du-te pe aici, dar nu-ți fac nimic. Dar nu-ți fac nimic. Hai, la revedere, ca să dai bani. Du-te, domnule, la muncă, domnule. Pleacă, domnule, de aici. Plecați de aici. Du-te, domnule, de aici. Du-te, domnule. Vă rog să păstrați o distanță. Marș de aici. Marș de aici. Du-te, mă, cu camera. Du-te, mă. Ați mințit popor. Cum face că-i arunc în acolo? Cum că-i arunc eu? Antena 3 e aici. Antena 3 e aici. Ia uitați, Antena 3 e aici. Dă-i mă, pleacă de dracu de aici. Puneți mâna pe topoare! Cine să pună mâna pe topoare, domnule? Populația! De ce, domnule? Ții, doamna Sfântă! Nu le lăsați la biserică! Mincinoși, bandiți, Ne lăsați până la urmă să intră? Mergeți la rând, doamnă. Nu vă e frică de noi, mă? Nu vă e frică? Nu vă e frică, a? Să vedeți cât de curând cum venim peste voi și ne tăiem! Să vedeți, râzi, a? Râzi! Să vedeți cum ne tăiem cât de curând pentru ce faceți! Da, ce te uiți așa la mine? Bărbătește-te, zic! Să vedeți voi blestemele poporului cum cad toate pe voi! Toate blestemele o să cadă pe voi! N-aveți Dumnezeu, n-aveți nimic! Sunteți ca Iohannis! Sfânta arestată! Sfânta arestată! Sfânta arestată! Hristos a spus să nu fim fraști! Eu și să mă închin satane! Nu mă închin satane! Mă închin lui Hristos! De ce nu pot? Pentru că nu consider necesar. Nu plecăm de aici până nu avem posibilitatea să ne închinăm la moaște. A venit din toată România! Ne dă drumul? Da, dă drumul la toată lumea, rândul este cu colegii. Mergem! Hai la Sfânta! Nu ne apropie, păstrăm distanța, vă rog. Haideți încă 10 persoane.
Vă așteptam la așa un mare labirint. E frumos, trebuie să respecti distanța, e bine, toată lumea trebuie să înțeleagă treaba asta, e pentru sănătatea noastră. Doamne și doamna Cristina. Regulile de siguranță pe care le-ați luat și care s-au respectat, da. zile astea au fost aruncate în aer. Noi am încercat să facem tot ceea ce ține de noi, inclusiv celor care nu au mască, le-am oferit mască. Acum, dacă cineva a decis să-și scoată mască ulterior, e decizia sa, însă eu am văzut aici o anumită provocare. Deci sunt oameni care au venit practic să pună într-o lumină proastă mitropolia, arătând că de fapt noi n-am fi putut să organizăm. Credincioșii adevărați, cei liniștiți, fac ascultare. Dacă regula este să purtăm mască, să păstrăm distanță, să ne dezinfectăm, atunci asta facem. Cine nu face asta înseamnă că nu respectă o rânduială care acum este valabilă și pe care biserica o respectă cu toate consecințele. Poartă mască, pelerinii poartă mască toți, deci au fost câteva situații sau mai sunt oameni, persoane tulburente, dar cei mai mulți poartă mască și preoții noștri intervin acolo. Sunt preoți voluntari care roagă, vorbesc cu oamenii, le explică și cei mai mulți, vedeți, respectă. Să distanța, păstrăm, părinții, păstrăm. Cer scuze.